Da, domne. Am înțeles. Ce ordonați? Ce doriți? Am înțeles. Mă duc. Da. Cum doriți? Da. Gata de cum doriți. Da, domne, am înțeles. Cum doriți? Mă duc. Ce ordonă? Mă duc. Am înțeles. Mă duc. Da. Mă duc. Ce ordonați? Vânător. Ce doriți? Cum doriți? Da, domne. Da. Am înțeles. Cum doriți? Am înțeles. Cum doriți? Mă duc. Da. Am înțeles. Cum doriți? Am înțeles. Da. Ce ordonați? Vânător. Ce ordonați? Mă duc. Da, domne. Gata de luptă. Da. Cum doriți? Ce doriți? Da, mă duc. Da. Da, domn, cum doriți? Construim. Da, domne, mă duc. Cum doriți? Mă duc. Am înțeles. Da. What can I do? I'm going now. Da, domne, am înțeles. Da. Vânător. Ce doriți? Vânător. Ce doriți? Gata de luptă. Am înțeles. Cum doriți? Am înțeles. Da. Gata de luptă. Am înțeles. Da, domne. Mă duc. Da. Yes. Yes. Ce ordonați? Cum doriți? Mă duc. Am înțeles. Mă duc. Da. Da, domne, vânător. Yes. Da, domne. Mă duc. Cum doriți? Da. Mă duc. Cum doriți? Da. Mă duc. Da. Ce ordonați? Mă duc. Ce ordonați? Vânător. Ce doriți? Am înțeles. Cum doriți? Da, domne? Da, da. Tăiem. Tăiem. Ce ordonați? Tăiem. Ce doriți? Tăiem. Ce Da, ordonați? domne? Da, minăm. Ce doriți? Vânător. Ce doriți? Vânător. Da, domne, mă duc. Yes. Ce ordonați? Da.
Gata de lupt. Cum doriți. Da. Da, domne? Yes. Ce cum doriți. Ce doriți? Ce ordonați? Vânător. Ce doriți? Da, Ce domne? ordonă? Vânător. Ce ordonați? Da, domne. Ce ordonă? Vânător. Ce doriți? Yes. Da, domne? Da, domne. Cum doriți. Yes. Ce ordonați. Mă duc. Am înțeles. Da. Cum doriți. Mă duc. Ce ordonați? Da, domne? Cum doriți? Vânător. Ce doriți? Da, domne? Construim. Ce doriți? Mă duc. Ce ordonă? Mă duc. Construim. Ce doriți? Vânător. Da, domn, cum doriți? Ce ordonați? Da, construim. Da, domne. Minăm. Ce doriți? Da, domne, am înțeles. Da, domne. Cum doriți. Am înțeles. Yes. Ce ordon? Mă duc, da. Ce doriți? Mă duc, da. Am înțeles. Cum doriți? Mă duc. Am înțeles, da. Cum doriți? Da. Mă duc, da. Am înțeles, da. Am înțeles, da. Cum doriți? Yes. Am înțeles. Cum doriți? Am înțeles. Mă duc, tăiem. Da, domne. Da, domne. Tăiem. Ce ordonați? Vânător. Yes. Da, tăiem. Ce ordonați? Cum doriți? Da. Cum doriți? Ce doriți? Ce Da, doriți? domne. Vânător. Da, domne, mă duc. Da, am înțeles. Ce ordon? Mă duc. Da, mă duc. Ce doriți? Cum doriți? Da. Ce doriți? Cum mă duc? Cum doriți? Da, domne.
Da, domne. Vânător. Ce ordonați? Gata, da. Cum doriți. Ce ordonați? Mă duc. Ce ordonați? Construim. Ce doriți? Da, mă duc. Gata de luptă. Da, cum da. Atacați, vor plăti cu viața. Ce doriți? Cum doriți? Da, cum doriți. Atacați. Gata de luptă. Cum doriți? Mă duc. Ce ordon? Cum doriți? Mă duc. Vor plăti cu viața. Gata de luptă. Da, cum doriți. Mă duc. Da. Atacați. Ce doriți? Minăm. Ce doriți? Ce ordonați? Vânător. Da, domne? Ce ordo... Da. Construim. Ce doriți? Cum doriți? Mă duc. Da. Cum dori? Da. Vor plăti cu viața. Gata de... Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Ce ordonați? Ce doriți? Da. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Atacați! Da. Gata de luptă. Mă duc. Vor plăti cu viața. Ce doriți? Cum da? Cum doriți? Da. Gata de luptă. Ce doriți? Cum doriți? Ce ordon? Tăiem. Ce o da? Cum doriți? Ce doriți? Da. Ce doriți? Mă duc. Construim. Gata de luptă. Cum doriți? Mă duc. Ce ordona? Da, mă duc. Ce doriți? Gata de luptă. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Da, domne. Tăiem. Ce o da? Cum doriți? Mă duc. Da, cum doriți? Mă duc. Da, cum doriți? Da, mă duc. Da, cum doriți? Gata de luptă. Ce cum dori? Vânător. Ce o? Mă duc. Cum dori? Da. Cum doriți? Mă duc. Da. Gata de luptă. Mă duc cum doriți. Mă duc cum doriți. Mă duc. Da, domne, minăm. Ce doriți? Gata de luptă. Da. Ce ordonați? Ce doriți? Gata de cum doriți. Mă duc. Ce ordonați? Ce doriți? Da, domne. Da, domne?
Da. Vânător. Ce doriți? Da, domne. Construim. Ce doriți? Gata de luptă! Ce ordonați? Cum mă duc? Da! Mă duc! Da! Cum dori? Da! Cum dori? Mă duc! Cum doriți? Da! Cum doriți? Da! Mă duc! Da! Mă duc! Da! Mă duc! Da! Mă duc! Cum dori? Da! Mă duc! Cum mă duc? Cum doriți? Da! Mă duc! Ce da! Cum dori? Mă duc! Cum dori? Da! Ce dori? Cum dori? Mă duc! Gata de luptă! Ce ordonați? Da! Gata de cum doriți! Ce ordonați? Gata de luptă! Mă duc! Cum doriți! Mă duc! Cum doriți! Ce doriți? Mă duc! Mă duc. Ce ordonați? Da. Ce doriți? Da. Tăiem. Ce ordonați? Mă duc. Construim. Da, domne. Yes. Tăiem. Am înțeles. Cum doriți? Ce ordon? Da, cum doriți. Mă duc, cum doriți. Mă duc, da, cum doriți. Mă duc. Da, da. Cum doriți? Construim. Gata de cum dori. Mă duc, da. Ce ordon? Tăiem. Ce doriți? Ce doriți? Tăiem. Ce ordon doriți? Da, tăiem. Construim. Da, domne. Cum minăm? Gata de da. Ce ordonați? Da, domne. Jeg vil gøre. Ja. Okay. Jeg vil gøre. Jeg går nu. Ce ordonați? Minăm. Ce doriți? Mă duc. Da, domne. Minăm. Ce ordonați? Mă duc, da. Ce doriți? Da, am înțeles. Construim. Construim. Ce doriți? Cum doriți? Mă duc, cum dori, mă duc, cum dori, mă duc, da. Ce doriți? Mă duc. Construim. Da, tăiem. Yes. Gata de luptă. Cum doriți? Da. Cum doriți? Mă duc. Da, mă duc. Ce ordonați? Cum doriți? Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Da. Mă duc. Da. Cum doriți? Ce doriți? Mă duc. Ce ordonați? Ce doriți? Ce ordon? Da. Cum doriți? Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Cum dori? Da. Cum dori? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Da.
cum mă duc, cum dori, mă duc, da, cum doriți, da, cum dori, da, cum dori, da, cum doriți. Ce doriți? Gata de luptă, mă duc, da, mă duc. Ce ordonați? Da, cum doriți. Ce doriți? Mă duc, da, cum doriți, da, cum doriți. Da, cum doriți, mă duc, da, cum doriți. Da, domn, cum doriți, construim. Gata de lup, mă duc, cum doriți, mă duc, da, cum doriți, mă duc, da. Ce doriți, mă duc, da, cum doriți, mă duc, da, cum doriți. Mă duc, cum doriți, mă duc, da. Ce ordonați? Ce ordonați? Ce ordonați? Ce ordonați? Gata de luptă, cum da, cum doriți. Ce mă duc? Hej, jeg vil gøre... Okay, yeah. Okay, jeg går med. Hvorfor? Jeg vil gøre det, yeah. Ce? Înțeleg. Cum doriți? Ce ordonați? Vor plăti cu viața. Minăm. Ce doriți? Mă duc, da, mă duc, da, cum dori, mă duc, da, cum dori, da, cum doriți. Ce doriți? Gata de lupt, da, cum doriți, da, mă duc, da. Da, da, am înțeles. Construim, construim. Ce ordonați? Construim. Ce doriți? Construim. Ce ordon, cum doriți, da, mă duc, da. Ce doriți, cum doriți, da, cum doriți, mă duc. Ce ordonați? Ce doriți? Gata de cum doriți. Ce ordonați? Da, cum doriți, mă duc, cum doriți, mă duc, da. Cum doriți, mă duc, cum doriți, mă duc, da, cum doriți, mă duc. Cum mă, da, cum dori, mă duc. Da, cum dori, mă duc. Ce ordonați? Ce doriți? Gata de luptă! Ce ordonați? Ce doriți? Gata de luptă! Ce-o gata, da, cum doriți! Ce-o gata de luptă! Ce ordonați? Ce gata, mă duc! Ce doriți? Ce ordonați? Da! Ce doriți? Ce ordonați? Gata de cum doriți! Ce doriți? Da! Cum doriți? Da! Gata de nu mă duc! Cum doriți? Mă duc! Da! Cum doriți? Mă duc! Ce-o? Da! Cum doriți? Da! Mă duc! Da! Cum doriți? Mă duc! Da! Cum doriți? Mă duc! Cum doriți? Ce ordonați? Ce mă duc? Da! Gata de luptă! Ce doriți? Ce ordon? Cum doriți? Da!
cum doriți. Da. Construim. Construim. Da, construim. Ce ordonați? Da, construim. Ce doriți? Mă duc. Da. Ce doriți? Da, domne, mă duc. Construim. Ce ordonați? Construim. Ce doriți? Ce ordonați? Vânător. Ce doriți? Da. Construim. Construim. Gata de lucru, cum doriți. Mă duc, da. Mă duc, da. Ce ordonați? Mă duc. Da. Da, domne, am înțeles. Construim. Ce doriți? Mă duc. Construim. Ce doriți? Cum doriți. Da, cum doriți. Mă duc, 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 cum da. Cum doriți. Gata de luptă. Ce ordonați? Mă da, cum doriți. Mă duc, cum doriți. Mă duc. Ce doriți? Gata de da. Ce ordonați? Da, cum doriți, mă duc. Ce doriți? Gata de luptă. Ce doriți? Gata de mă cum doriți. Ce ordonați? Ce doriți? Ce ordonați? Mă duc. Ce doriți? Ce doriți? Ce ordonați? Gata de luptă. Mă duc. Cum doriți, mă duc. Am înțeles. Da, da. Construim. Am înțeles. Construim. Ce ordonați? Mă duc. Cum doriți? Ce doriți? Gata de luptă, da. Mă duc. Cum doriți, mă duc, da. Cum doriți, mă duc. Cum doriți. Da, domne. Ce ordonați? Da. Da, domne, vânător. Ce doriți? Cum doriți. Gata de luptă. Ce ordonați? Mă duc, da. Cum doriți. Ce doriți? Da. Gata de luptă. Ce ordonați? Ce cum doriți? Da, cum doriți. Mă duc. Da, mă duc. Da, cum doriți. Mă duc. Da. Yes. Ce ordonați? Cum doriți. Gata de luptă. Mă duc. Ce
Ce ori? Da, domne. Construim. Ce ordonați? Cum doriți? Mă duc. Gata de lucru. Cum doriți? Mă duc. Ce ordonați? Cum doriți? Ce doriți? Mă duc, da. Cum doriți? Mă duc, da. Cum doriți? Mă duc. Mă duc, da. Cum doriți? Mă duc, da. Cum doriți? Mă duc, da. Gata de luptă. Gata de luptă. Ce ordonați? Ce doriți? Gata de cum doriți. Ce ordine mă duc? Cum doriți? Da. Ce doriți? Cum doriți? Ce dor? Mă duc. Ce ordonați? Da. Construim. Da. Tăiem. Ce ori? Da. Construim. Gata de luptă. Mă duc. Yes. Ce? Cum dori? Construim. Da, domne? Tăiem. Ce ordonați? Cum doriți? Ce doriți? Mă duc. Cum doriți? Da, mă duc. Da, cum doriți? Mă duc. Ce dori? Mă duc. Construim. Gata de luptă. Cum doriți? Da. Mă duc. Yes. Da. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Da. Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Da. Ce doriți? Gata de luptă. Ce doriți? Ce doriți? Gata de luptă. Cum doriți? Ce ordonați? Da. Ce doriți? Am înțeles. Construim. Ce ordon? Tăiem. Tăiem. Ce doriți? Ce ordonați? Gata de luptă. Mă duc. Cum doriți? Ce doriți? Mă duc. Da. Mă duc. Da. Cum doriți? Da. Cum doriți? Da. Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Da. Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Da. Cum doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Da. Mă duc. Da. Gata de cum doriți? Mă duc. Ce doriți? Da,
Da, domne? Da, domne. Construim. Ce ordonați? Cum doriți? Construim. Tăiem. Gata de luptă, da, cum dori, mă duc. Ce ordonați? Da. Cum doriți? Da, mă duc, da. Cum doriți, mă duc. Da, cum doriți, da. Da, da. Construim. Ce ordonați? Doriți? Mă duc. Cum doriți? Mă duc. Construim. Da. I need Da, help. Da. Yes. Construim. Ce ordonați? Yes. Ce doriți? Cum doriți? Ce? Am înțeles. Da, da. Construim. Ce ordonați? Tăiem. Gata de luptă, da. Regele îmi așa întotdeauna spre câmpul de luptă. Ce Da, domne. Tăiem. Ce ordonați? Gata de mă duc. Ce ordonați? Da. Ne așteaptă victoria. Așa să fie. Așa să fie. Da, domne. Cum doriți? Construim. Regele ne așteaptă victoria. Spre câmpul mori. Ce doriți? Cum doriți? Da, domne, am înțeles. Regele îmi ordonă. Forțează asta. Mori cu onoare. Așa să fie. Spre întotdeauna. Gata de lupt, mă duc. Soarta a pretri forțează întotdeauna înainte. Ce ordonați? Da. Cum doriți? Da. Cum doriți? Da. Mă duc. Cum doriți? Da. Cum doriți? Mă duc. Gata de luptă. Cum dori? Mă duc. Da. Ce doriți? Câmpul de nord. Ce ordon? Mă duc. Cum doriți? Construim. Mă duc. Gata de luptă. Da. Cum doriți. Ce ordonați? Mă duc. Gata de luptă. Cum doriți. Da. Mă duc. Cum doriți. Mă duc. Cum doriți. Mă duc. Da. Cum doriți. Mă duc. Da. Cum doriți. Mă duc. Da. Ce ordon? Gata de da. Cum doriți. Mă duc. Da. Cum doriți. Ce ordonați? Tăiem. Da. Am înțeles. Înainte, imediat. Înainte, imediat. Înainte, imediat. E gata făcut. Fără oprire.
Ce doriți? Mă duc. Da, cum doriți. Da, cum doriți. Da, mă duc, da. Cum doriți. Da, mă duc, cum doriți. Da, cum doriți. Mă duc. Da, cum doriți. Mă duc, da. Gata de luptă, mă duc, da, cum doriți, da. Ce ordonați? Cum doriți, da. Mă duc. Cum doriți, mă duc. Cum doriți, mă duc. Cum doriți, mă duc. Cum doriți. Mă duc. Da, mă duc, da, cum doriți, mă duc, da, mă duc, da, cum doriți. Ce ordonați?